Iată și pe Facebook mă întreabă Colița Casier. Cum aș putea, în calitate de persoană obișnuită, să influențez Parlamentul, președintele, să ia atitudine față de oarecare problemă? Ce aș putea face? Profitați de ocazie când sunt campaniile electorale și ei vin la dumneavoastră în localitate sau apar la televizor și deschid telefonul ca să le puteți vorbi și puneți-le aceste întrebări sau veniți la ei în audiență sau prin reprezentanții lor din teritoriu, puneți-le astfel de întrebări sau trimiteți-le petiții, cereri, solicitări de informație. Ei sunt obligați să vă răspundă la ele în termeni legali, 2 săptămâni, maxim o lună. Nu ezitați să mergeți la poștă și să înregistrați scrisoarea recomandată, ca să aveți dovadă că ați expediat-o și în felul ăsta să-i obligați să vă răspundă. De asemenea, dacă e o problemă și v-a ajuns cuțitul la os, faceți un protest. Dați-i în judecată. În felul ăsta veți putea influența și deciziile adoptate de Parlament, de Guvern, de președinte, mai ales la nivel local, unde primarul și consilierii sunt taman cu ochii la stradă, la geam. Cum văd un om în stradă cu lozincă, cu țuruiac în dinți. Cum vin să-l întrebe? Ce te doare? Că noi vrem să-ți rezolvăm problema, că vrem să mai obținem un mandat. De fapt, asta e la modul ideal. Dar în modul practic o să vedeți cum e. Deocamdată n-ați ieșit în stradă, nu știți cum e. De aceea vă invit, încercați, e un drept legal, constituțional, deci un drept uman fundamental. Nu trebuie să anunți pe nimeni, nu trebuie să obții nici autorizație. Ai ieșit în stradă, până la 50 de oameni poate să iasă conform legii despre întruniri, în stradă fără ca să anunțe pe nimeni. Și dacă e o problemă spontană, ad hoc apărută, poți face protestul și cu 1000 de oameni fără ca să anunți pe nimeni. Pentru că așa a apărut problema și trebuie urgent rezolvată. Simțiți-vă importanți, folosiți-vă drepturile legale.